Ce citești, Emma? O carte veche, de suflet. Cu povești? Da, cu povești de viață. Suntem și noi aici. În carte ne iubim? Nu. Mai mult ne complicăm. Cine e vinovatul? Ambii. Timpul nepotrivit. Soarta. Și atunci, ce ne învață cartea? Să lăsăm deoparte cuvintele în plus. Chiar și pagini întregi. Să ne iubim sincer. Am reușit? Ce spune cartea la sfârșit? Să fim unul pentru celălalt. Hai, pur și simplu, să fim unul pentru celălalt. Hai, pur și simplu să fim. Să ne cunoaștem, să sperăm, să iubim. Hai să nu știm cum se numește relația noastră. Fericire cu doi fericiți? Nebunie? Desfrâu? Atâta timp cât simțim că facem parte din această viață, ce mai contează? Hai să dorim mai mult, să trăim azi, să nu promitem nimic. S-ar putea să nu ne ținem promisiunile. Să nu ne limităm la o dragoste formală. S-ar putea să regretăm într-o zi. Hai să iubim și să fim. Hai pur și simplu să fim împreună. Să ne trezim dimineața de la aceeași aromă de cafea. Să ne simțim împliniți de la același sărut. Să ne ținem de mână într-o lume plină de oameni reci și să ne fie cald. Hai să nu așteptăm imposibilul. S-ar putea ca dragostea perfectă nici să nu existe. Sau perfecte sunt diminețele împreună cu tine. Hai să nu ne pese de vorbele altora. Sunt seci și fără sentiment. Hai să iubim și să fim. Hai pur și simplu să ne vorbim, simțind, trăind. Hai să lăsăm liniștea să vorbească pentru noi, să fim visători, dar să nu pierdem contactul cu realitatea și să știm să împărțim clipele de liniște. Hai să ne auzim și mâine din același motiv. Și poi mâine. Pentru alte zile mai vedem cum stăm cu timpul. Hai să pasăm reproșurile altora, celor care se pricep la asta, și neînțelegerile la fel. Noi, hai să iubim. Să iubim și să fim. De vorbă cu Emma, de Vitali Cipileaga. Audiobook în lectura lui Nicu Țurcanu și Daniela Burlaca.